Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit la un nou video. Nu este un material nou, ci este un update la materialul de dinainte. Între timp am mai venit cu un update la telefon, îmbunătățind anumite lucruri la el și rezolvând din bug-uri. Haideți să-l pornim. Ok, de să-l și pornim. Prima îmbunătățire apare aici, în partea de sus, unde extrag informații despre operator și puterea semnalului. Observați PA 24, iar Connect GSM de la Vodafone. Așa apare. În meniu a mai apărut o rubrică și anume Network, dar până acolo haideți să intrăm în phone, că și aici a fost o modificare, o îmbunătățire, și anume, dacă nu introduc niciun număr și totuși vreau să sun, insert number, deci nu face nimic. Bun. Introducem numărul 734 1 8 4 4 4 3. Da? Și sunăm. Da? Deci apare. Mă rog, nu mai intrăm în detaliu pentru că este deja filmat în video anterior. Bun. Acum intrăm în meniu din nou. La SMS și aici a fost o îmbunătățire. Aici la SMS am pus mai multe mesaje și le putem selecta din volum plus minus. Asta e primul mesaj. Arduino vă salută. Ajung imediat. Nu pot vorbi, sunt la volan. Da, sunt ocupat, vă sun eu. Și Arduino vă salută. Bun. Să alegem unul din ele. Să zicem asta. Nu pot vorbi, sunt la volan. Și vreau să îl trimit. La fel nu merge. Insert number. Da, inserăm numărul, același număr să apară pe ăsta, pe telefon. 734 1 8 4 4 4 3. Da? Send. Da? Nu pot vorbi, sunt la volan. Ok. Deci a apărut. Acum, la citire, data trecută ați văzut că apăreau mai multe și comenzile, mai mulți parametri, pe lângă mesajul în sine. Acum a fost curățat și apare doar mesajul. Haideți și invers, să trimitem mesaj. Hai să pun pe asta aici ca să vedem.
Aici avem și mesajul nostru. New. SMS. Bun, și să introducem numărul 073 4 1 8 4 2 1 4. A apărut. Și aici să scriem ceva. Să dăm așa ca să avem loc. Apărut primul a apărut primul update. Să trimitem punct. Așa. Și îl trimitem. Send. Da? Mesajul trimis. Read. Da? A apărut primul update, mă rog. Pentru asta a fost îmbunătățit pentru a trimite a recepționa doar mesajul, nu și alți parametri. Ok. Bun, acum intrăm în network. Aici este în dezvoltare. Vedem dacă cumva ne putem ajuta de un modul wireless, un SP ceva, sau prin GPRS, dar prin GPRS viteza este foarte, foarte slabă, nu știu cât de mult ne-ar ajuta, dar putem încerca. Deci nu avem ce vedea aici, deocamdată. Back. Player, MP3, radio, calculator, asta le-ați văzut în video anterior. Bun. Ce a mai fost îmbunătățit? La oprire, mesajul, și nu neapărat că atunci când pornim și ținem apăsat volum plus, ne putem selecta logul de la operator. Deci suntem pe Vodafone, să zicem Orange. Da, și apare Orange în loc de Vodafone. Digi.
Telecom. Da? Bun, și Vodafone. Asta se pot face și automat în funcție de cartela pe care o inserăm. Citim de pe ea operatorul și în funcție de asta își alege singur logo-ul. Deocamdată noi facem acum manual. Așa cum am zis și în materialul anterior, toate logo-urile și iconițele sunt stocate pe microSD. O să oprim. Scoatem cardul. Și îl repornim. Set card error. Da, deci nu mă lasă să merg mai departe. Cam acestea sunt modificările în primul update, urmând dezvoltarea pe partea de network acum. Ok, cam atât pentru acest video. Ne revedem la următorul. Până data viitoare, numai bine! Dacă vă plac aceste tutoriale și considerați că acest canal este util, nu ezitați să dați un like, un share pe Facebook, un follow pe Instagram, iar dacă sunteți pentru prima oară pe canalul Pasiune pe Pâine, nu uitați să dați un subscribe și să atingeți clopoțelul.